După ce conducta de gaze din comuna Budești va ajunge la granița cu localitatea Golești, administrația locală va putea să treacă imediat la introducerea rețelei de gaze în localitate, mai întâi în două sate, Aldești și Blidari. Gazele naturale, să știți, a fost o tentativă cu comunele Milcoiu, Nicolae Bălcescu și Dănicei, dar nu știu care a fost problema, a fost acum vreo 3 ani de zile s-a încercat-o. Eu le-am explicat să facem o asociere, un ABI, ceva împreună ca să demarăm proiectul. În schimb, ei au plecat separat. Acum, eu ce am discutat, cu comuna vecină, este cea mai puternică comună din județul Vâlcea, cu comuna Budești, care, la fel, dacă dânsii nu pot să introducă rețeaua de gaze naturale, atunci cu atât mai puțin noi. Am vorbit cu domnul primar, Ionel Zădulescu, și atunci când dânsul o să apuce de lucrare, atunci o să intervenim și noi și să ne legăm, că el o să vină cu țeava de gaz până la limită cu comuna Golești. Am și discutat ca să vină cu ea supradimensionată pentru cam câte branșamente considerăm noi că e nevoie și atunci o preluăm noi de acolo și o să continuăm pentru comuna noastră. Dar există interes din partea cetățenilor pentru gazele naturale? Da, sunt. Mai ales satele Aldești și Blidari, care sunt satele cele mai dense din comună. Mai ales că acolo avem și operatorii economici care sunt pe raza comunei noastre, cum e și Rompetrol. Mai se numește o firmă care s-a deschis acum o companie pe parte de betoane, de sortări, de tot, e Casa Oltenească, sunt bietuțuri din pădure, care sunt acolo, ei sunt dornici de alimentare cu gaze, dar, v-am spus, depindem, singuri suntem, e greu să reușim singuri să facem lucrul ăsta. În prezent, cererea privind introducerea gazelor naturale în Golești este foarte mare, atât din partea cetățenilor, cât și a agenților economici.